ai. Uite aia mare. 2. Stați să țin la... Așa, are scoci undeva, nu? Da, o geac. O vestă. Oana. Ce mișto. 13. Oh! Cosmin? Parfumuri. Ba? 17. Asta e ziua mea de naștere, mi-ai luat-o tu. 11. Doamne, bine, ia uite ce parfum. Ce? De femeie, nu? Ia ceva pentru mine, hai. Hai, poate este pentru tine norocul. Doamne ajută. Da, e de bărbați. Păi faceți schimb, Ciprian. La ce multe cadouri am asta. Mulțumim. Deodorant. Eu am cheie cel mai dintre. Și eu și Nicolae. Ce frumoasă e. Cu gilet. Vai, dar Eu ce-mi ce place fac cu cutia. gilet? Lili! Lili! Cutia ta e mai mare ca a mea? Asta e o Ce ne-am scos? Pune-le acolo. Mamă, Nicolae are un bulan fantastic. Băi, Nicolae, du-te, bă, de aici, că ai un bulan fantastic, să nebunesc. Îs invidios pe tine, Maxim. Maxim! Ai un bulan Nu vrei să fantastic, fie în locul n-am meu văzut astăzi. așa ceva. Lasă că urât. E vorba de cuvânt. Am zis ce? Mă duc și-ți pun poza aici. Ia ceas. Trebuie să facem din nou toată extragerea. Ce să scriu? Și măcar nu face zgomot ca și celălalt. Ce-ți dau de la mine? Și facem schimb pe vestă. Vai, dar ce-mi place. Vai, dar ce-mi place. I-am zis, Nu mai, Edi. Ești ca un copil. I-am zis la cameră care o ora. Deci ăsta e superb, are grad aici. Cât de ondulat, vrei, cred. Natasha, și-a tău e fain cadou. E de la ce? De la Philips. Nu mai cer buton. Așa, din fier. Mulțumesc frumos! Staff! Nu! O păstrez! Eu o purtam, cred că e. Eu o să por. Nici pe pară, cine te vede? Dar ce-mi plac botoșii lui Flori. Ce mișto sunt. Sunt oițe. Îmi place cutia. Mult. Hai să ducem astea. Vezi? Avem cutii la fel, vezi? Nu trebuie să dăm cutiile înapoi. Hai, sigură, ce să dai înapoi? Vezi? Avem cutii la fel. Da. Ăsta mă durea. Coș, cred că nu știu, băbuță.
Ia, Vali, ce culori ai? Și ce urmează? Karaoke. Nu, ce urmează să facem acum? Cred că iar ne trimite. Păi da. Da, e de băieți sau de fete parfum? De fete? Ia, dă să miroși. A, vezi cutiile la E de fel, nu? bărbați? Uite. Nu? Și parfum de femei? De bărbați. Tare miroase. Mișto. Îl cunosc, dar nu știu cine... Cine era dat cu el? Dina? Nu! Cine are mă din ăsta? Lavinia? Cine are din ăsta? Are cineva din casă. Vezi că avem cutiile la fel la casă? Și noi la fel. Păi de asta zic că la noi... Da, Are cineva dat cu nu cred că lasă cutiile. Eu, pe dacă lasă cutiile, să mai trebuie acolo. Dar nici eu nu pot să mă am două, am în ce să pun. Cum poate să nu ne lase? Taci că trebuie să ne lase cutiile. Să cum dă mesaj. Puneți cutiile, da! Nu dă mesaj. Dar ce trebuie să o ținem cu el? Și mă dă foarte tare tâmplele. Călcâiele? Tâmplele? De ce? Era, uite așa. Bine, Nu de e ochi? De toată. Și că e toată. Hai să le pun la mine la pat acolo, să le fac loc. Eu nu pun nicio cutie în dulap, chiar dacă îmi zice. Cutiile? Eu nu pun nicio cutie în dulap, chiar dacă îmi zice, nu le dau. Normal! E la tombolă, e cutia mea. Sunt cutiile mele. Sunt. Sunt cutiile mele. Nu dau la nimeni. Nici o cutie. Eu vroiam inimioară, dar dacă n-a căzut inimioară... Oh, Doamne, ce e aici? Vai de cap. Uite și prin pat. Da, peste tot. Asta nici nu mai... Stai să fac puțin, că ce e aici?